Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și dătătorului de viață, vino să lăjduiește-te întru noi și ne curățește pe noi de toată întinarea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâni, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pre noi, Doamne, miluiește-ne pre noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aduce-n Ție, ca unui stăpân noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pre noi, că Tu Tine-a nădăjduit, nu Te menea pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri. Că Tu ești Dumnezeu nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău îl chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, prea binecuvântată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim noi cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi. Că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-a făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, cela ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care le-a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez pe iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Apărătoare, Doamnă, pentru biruință mulțumire, izbăvindu-ne din veșnica No.
Cel mai înainte stătător din cer a fost trimis să zică ție, născătoare de Dumnezeu, bucură-te! Vestim prin dumnezeiasca întruparea lui Hristos, bucuria ce avea să se nască din tine la toată lumea, care pierea în necazul. Pentru aceasta și noi, cei împovărați cu păcate, nădejde de mântuire prin tine dobândim, pentru care cu umilință strigăm ție. Bucură-te, bunăvoința lui Dumnezeu, către noi, cei păcătoși! Bucură-te, tare apărătoare a celor ce se căiesc înaintea lui Dumnezeu pentru păcatele lor! Bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut! Bucură-te, izbăvirea lacrimilor Evei! Bucură-te, ceea ce ne curățești din tinarea patimilor! Bucură-te, baie care sper cugetul nostru! Bucură-te, ceea ce ai născut pe izbăvitorul, care în dar curăță fără de legile noastre! Bucură-te, ceea ce ești minunată, împăcarea tuturor către Dumnezeu! Bucură-te, pot care cu adevărat ne treci pe noi, de la moarte la viață! Bucură-te, ceea ce ai mântuit lumea din potoful păcatului! Bucură-te, scară cerească pe care s-a pogorât la noi Domnul! Bucură-te, mijlocitoare a tuturor către Dumnezeu! Bucură-te, ceea ce ești plină de dar! Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Bucură-te, ceea ce ești plină de dar! Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Văd izvoare de minuni revărsându-se de la sfânta ta icoană, născătoare de Dumnezeu, asupra celor care în genunchi stau
și cu credință se roagă ție, că tu fiind bună, ești gramnic ajutătoare tuturor, apărătoarea celor asufriți, nădejdea celor deznădăjduiți, mângâierea celor întristați, hrănitoarea celor flămânzi, celor goi îmbrăcăminte, celor feciorelniși curăție, celor străini bună povățuitoare, celor osteniți sprijinitoare, orbilor vedere, celor surs bună auzire, celor bolnav gramnică vindecare, pentru aceasta după cuvință cu mulțumire cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Pricina cea neînțeleasă a chinurilor cumplite care vin asupra noastră, căutăm să o înțelegem. Noi către tine alergăm, o Maică și Fecioară, mângâiere și mântuire cerând. Ia tu ca ceea ce ești bună, învață-ne pe noi alege din trânsele purtarea de grijă. Cea cu milostivirea Fiului Tău și Dumnezeului nostru celui bun, spre mântuirea sufletelor noastre și spre curățirea păcatelor noastre, cele de multe feluri, și cu bucurie să strigăm ție. Bucură-te, adăpostirea bună a celor învifurați, bucură-te, întărirea celor slabi în credință, bucură-te, ceea ce e singură Maica milostivirii, bucură-te, gramnic ajutătoare a celor ce sunt într-un nevoi, bucură-te, ceea ce prin necazuri curățești păcatele noastre, bucură-te ceea ce prin întristări vindești neputințele noastre, bucură-te ceea ce ne înveți pe noi a nu iubi bunătățile acestei lumi, bucură-te ceea ce ridici mintea noastră din lumea cea deșartă la cele mai presus de lume, bucură-te ceea ce ne tragi pe noi de la dragostea pământească către dragostea lui Dumnezeu cea cerească. Bucură-te ceea ce, chiar și în suferințele noastre, ne dai nouă mângâiere și viață plină de dar. Bucură-te făgăduința bunătăților celor cerești, bucură-te mijlocitoarea bucuriei veșnice, bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Cu putere de sus mă întărește, Stăpână prea bună, pe mine robul Tău, care sunt neputincios sufletește și trupește, și mă învrednicește de cercetarea și de purtarea Ta de grijă, alungând negura mâhnirii și-a întristării de care sunt cuprins, ca prin Tine fiind mântuit, pururea să-i cânt lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia!
având nespusă bogăție de milostivire, tuturor celor necăjiți, lentiți, mână de ajutor, tămăduind neputințele, vindecând bolile și patimile. Pentru această stăpână prea bună, nu trece cu vederea pe robii tăi, care zac în patul durerii și strigă ție, bucură-te, comara cea de mult preț a milei tale, bucură-te, nădejdea celor deznădăjduiți, bucură-te, tămăduitoarea trupurilor noastre, bucură-te, mântuirea sufletelor noastre, bucură-te, puternică ajutătoarea celor neputincioși, bucură-te, apărătoare și întărire a celor ce slăbesc în credință, bucură-te, ceea ce mânia lui Dumnezeu cu rugăciunile tale de grabă potolești, bucură-te, ceea ce cu puterea rugăciunilor tale patimile noastre de potolești. Bucură-te, vedere orbilor și auzire surzilor, bucură-te, umblarea șchiopilor și vorbire a muților, bucură-te, vindecare prin credința celor bolnavi, bucură-te că prin tine, după măsura credinței, se dau vindecări, bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. De felurite necazuri, de ispite, de nevoi, sunt cuprinși robii tăi, ale căror greutăți nu le mai pot răbda, dar tu fii Maică milostivă a Mântuitorului și Dumnezeului nostru. Ridică mâinile tale către Fiul tău, roagă-L să caute spre întristarea inimii robilor tăi și din adâncul deznădejdii să ne ridice pe noi, care cu credință îi cântăm Lui, Aleluia, Aleluia. Auzând prea Sfânta Fecioară și Maică cele spuse mai înainte de dreptul Simeon, că prin însuși sufletul tău va pătrunde sabia, ai păzit aceste cuvinte în inima ta, știind că bucuria de Maică pentru Fiul este împletită cu multe necazuri în lumea aceasta. De aceea, ca ceea ce știi necazuri și suferința întru toate, cunoști întristarea noastră, ca ceea ce e singură Maica tuturor, auzi-ne pe noi care cu credință strigăm ție. Bucură-te, ceea ce născut lumii bucurie pe Hristos Mântuitorul, bucură-te, ceea ce izbăvești lumea din necazuri cu mijlocirile tale, bucură-te, ceea ce ai răbdat ocările și clevetirile asupra Fiului tău, bucură-te, ceea ce patimile Lui dinpreună ai pătimit, bucură-te, mângâierea maicilor celor întristate, bucură-te, ceea ce ne păzești cu darul Fiului tău, bucură-te, a noastră gramnică ajutătoare, bucură-te, îndreptarea și povățuirea celor rătăciți, bucură-te,
Bucură-te, hrană și păzitoare a pruncilor! Bucură-te, povățuitoare a tinerilor! Bucură-te, Maica celor sărmani! Bucură-te, sprijinul și mângâierea văduvelor! Bucură-te, ceea ce ești plină de har! Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Bucură-te, ceea ce ești plină de dar! Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Văzând sângele cel dumnezeiesc al Fiului Tău, vărsându-se pe cruce pentru mântuirea noastră, ca o slugă Domnului, cu smerenie plecându-te voii Tatălui, care este în ceruri, ne arăta nouă chipul pătimirii și al răbdării, ca și noi când suntem în cuptorul ispitelor și al nevoilor, cu smerenie să ne rugăm lui Dumnezeu cântând, aleluia, aleluia. Văzându-te pe tine, Fiul tău și Dumnezeul nostru, stând lângă cruce, cu ucenicului cel iubit și cu inima sfâșiată de durere și suferind asemenea lui, a zis: femeia, iată fiul tău, și ucenicului, iată mama ta, făcându-ți ție fii pe toți cei ce cred în el, iar noi ca niște părtași ai necazurilor și ai patimilor fiului tău, pre tine mijlocitoare, Maică, toată nădejdea având o strigăm ție cu credință. Bucură-te, Maica neamului creștinesc, bucură-te ceea ce-ai împreunat pe Dumnezeu cu oamenii, bucură-te ceea ce a dus Domnului pe cei credincioși, bucură-te mielușaua care ai născut pe mielul cel ce-a ridicat păcatul lumii, bucură-te vas care ne scos nouă bucurie din izvorul nemuririi, bucură-te rugătoare pentru mântuirea celor păcătoși, bucură-te scularea celor căzuți în păcate, bucură-te ceea ce ești vindecarea tuturor celor neputincioși, bucură-te că tu ești căutarea celor pierduți, bucură-te bucuria cea fără de veste a păcătoșilor, bucură-te potolirea toată întristarea, bucură-te ceea ce ești plină de har, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Propovăduiesc milele tale, Maica lui Dumnezeu, toate marginile pământului, căci tu cu cinstitul tău acoperământ, acoperi-o neamul creștinesc, pentru aceea te rogi totdeauna lui Hristos, Mântuitorul lumii, și izbăvești din toate nevoile pe robii tăi, cei temători de Dumnezeu, care-i cântă cu credință lui Dumnezeu cântare, aleluia.
luminoase de la Sfânta ta icoană, Maica lui Dumnezeu, noi cu credință plecăm genunchii înaintea ei și cu lacrimi ne rugăm ție, alungă norul ispitelor ce vin asupra noastră și cu bucurie să strigăm ție. Bucură-te ceea ce duci rugăciunile credincioșilor la Fiul Tău și Dumnezeul nostru. Bucură-te ceea ce stai înaintea scaunului Dumnezeirii și te rogi pentru noi. Bucură-te, mijlocitoare între Dumnezeu și om, care ne izbăvești pe noi din nevoi. Bucură-te, apărătoarea neamului creștinesc, de la Dumnezeu dăruită nouă. Bucură-te, pom înfrumusețat, cu care se acoperă mult. Bucură-te, pom cu luminoasă roadă, din care se hrănesc credincioșii. Bucură-te, acoperământul lumii, cel mai lat decât norii. Bucură-te, pământul făgăduinței, din care izvorăsc toate bunătățile cerești și pământești. Bucură-te, soare luminos, care neîncetat luminezi pe cei credincioși. Bucură-te, stâlp de foc, care povățuiești pe cei aleși către cerească împărăție. Bucură-te, brazdă, care crești mulțimea îndurărilor. Bucură-te, ceea ce ne dăruiești toate bunătățile. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Vrând să arăt izvoare de minuni de la Sfânta ta icoană, bucuria tuturor celor necăjiți, ai poruncit stăpână bolnave Eftimia să săvârșească înaintea Sfintei tale icoane cântări de rugăciune și primim vindecare să vestească tuturor milele tale pe care le-ai dăruit prin Sfânta ta icoană, pentru ca să nu fie tăinuit izvorul vindecărilor ce le dai în dar tuturor celor ce au nevoie de ele. Pentru aceasta nici noi nu tăinuim minunile și facerile tale de bine către noi, robii tăi, ci cu mulțumire prea slăvim pe Dumnezeu și cântăm Aleluia, Aleluia. Scăldătoarea Siloamului vindecă bolile, însă mai presus s-a arătat prea sfântă stăpână, biserica ta în care ne închinăm, icoane tale cele făcătoare de minuni, fiindcă aceasta nu numai odată într-un an, și nu numai celor care intră întâi dobândesc sănătate, ci pururea vindecă toată rana sufletească și trupească a celor ce cu bună credință și cu dragoste vin către tine. Pentru aceasta și noi strigăm ție, bucură-te, scăldătoare în care se afundă
ascundă toate durerile noastre. Bucură-te, pahar, care se primește bucuria și mântuirea. Bucură-te, piatră care adăpa pe cei însetați de viață. Bucură-te, lemn care îndulcești apele cele amare ale mării acestei vieți. Bucură-te, izvor nesecat al apei dătătoare de viață. Bucură-te, ceea ce îndulcești necazurile noastre cele amare. Bucură-te, baie care sper întinarea păcatului. Bucură-te, potolirea întristărilor noastre. Bucură-te, vindecarea bolilor noastre. Bucură-te, ceea ce ne izbăvești din nevoi. Bucură-te, ceea ce calci puterea demonilor. Bucură-te, ceea ce rușinezi pe vrăjmașii noștri. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Nemernici și străini de credința creștinească sunt aceia care nu se închină chipului tău, celui întru tot sfânt, că tu, stăpână, ca o maică unia din Sfânta Treime, ai trimis darul facerii de minuni asupra Sfintei tale icoane. Pentru aceasta, pe cei care sunt chinuiți de duhurile cele necurate și se închină cu credință Sfintei icoane tale, îi vindeci și sănătoși îi faci. Pe toți bolnavii care se roagă și ei tămăduiești, cele de folos le rânduiești, pentru toate acestea, cu mulțumire strigăm lui Dumnezeu, aleluia, aleluia. Toată viața noastră pe pământ este plină de durere, de întristare, sufletul e bolnav de păcate, trupul de dureri se chinuiește, pentru că mânia lui Dumnezeu pentru păcatele noastre ne pedepsește. Către tine alergăm, dar Maica lui Dumnezeu, și înaintea prea cinstitei tale icoane căzând ne rugăm. Umple de bucurie și de veselie inima noastră, cea întristată, ca să strigăm cu bucurie ție. Bucură-te, propovăduitoare, care ne duci în patria cerească. Bucură-te, împărăteasa cerului și a pământului, care ne deschis ușile raiului. Bucură-te, prea milostivă, care ne miluiești pe noi. Bucură-te, chivirnisitoarea casei, care bine rânduiești viața noastră. Bucură-te, cea prea fericită, care de proroși mai înainte ai fost vestită. Bucură-te, fericit pântece, care născut pe Fiul lui Dumnezeu. Bucură-te, rugul cel nears. Bucură-te, zidul cel nestricat. Bucură-te, izvor purtător de viață. Bucură-te, floare pururea neveștejită. Bucură-te, îmblânzirea inimilor celor răi. Bucură-te, neîncetată, bucuria credincioșilor. Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți.
Bucură-te ceea ce ești plină de dar. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Toată dulceața cea lumească în viața aceasta este amestecată cu întristare. Mărirea și bogățiile trec, frumusețea și sănătatea se veștejesc, prietenii cei de-aproape se răpesc de moarte. Îndulcește, Doamne, cazurile robilor tăi, pricinuitoarea bunătăților și bucuria cea nesticată, dă-ne-o nouă celor ce cântăm lui Dumnezeu. Aleluia, aleluia. Ritorii cei mult vorbitori nu se pricep cu ce cuvinte să mângâie pe cei necăjiți, ci Tu singură, Stăpână, dăruiește inimii noastre mângâiere cu razele darului Tău. Alungă norul necazurilor noastre și negura mâhnirii ca să strigăm ție. Bucură-te, ceea ce ești nădejde de bucurie pentru toți creștinii. Bucură-te, bucuria și împăcarea lumii. Bucură-te, dătătoarea bunătăților cerești și pământești. Bucură-te, nădejdea mântuirii noastre! Bucură-te, corabia celor ce vor să se mântuiască! Bucură-te, limanul celor ce noată pe marea vieții acesteia! Bucură-te, singura păzitoare a celor ce după Dumnezeu spre Tine nădăjduiesc! Bucură-te, îmbrăcămintea celor goi de îndrăzneană! Bucură-te, păzitoarea și întărirea tuturor! Bucură-te, ocrotitoare și sfânta dăpostire tuturor credincioșilor! Bucură-te, ajutătoarea tuturor celor ce cu credință se roagă Ție! Bucură-te, luminoasă cunoștința Harului! Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Domnul cel iubitor de oameni, vrând să mântuiască lumea din chinul cel veșnic și din necetata suferință, s-a sălășluit în pântecele Tău cel pururea fecioresc, pe Tine, Maica, s-a Te-a dăruit celor pieritori spre ajutor. Celor mâhniți mângâiere, celor necăjiți bucurie, celor deznădăjduiți nădejde, ce ne izbăvești din chinul ce veșnic, prin mijlocirea Ta, Maică, și către veselia veșnică ne duci pe tot, care cu credință strigăm Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Aleluia, aleluia. Zidești, Fecioarelor, născătoare de Dumnezeu și tuturor celor ce aleargă către acoperământul Tău, pentru aceasta ne rugăm Ție. Apără, acoperă și păzește
pe toți cei săraci și fără de ajutor, din necazuri și din nevoi pe cei ce strigă. Ție cu credință, bucură-te stâlpul fecioriei, bucură-te vas al curăției și al întregii feciorii. Bucură-te cununa mărită celor ce cu nevoință se luptă împotriva poftelor. Bucură-te ceea ce dai veșnică bucurie celor ce se ostenesc în viața călugărească. Bucură-te ceea ce ne izbăvești din văpaia patimilor. Bucură-te ceea ce izgonești negura ispitelor. Bucură-te povățuitoarea întregii feciorii. Bucură-te sprijinitoarea curăției. Bucură-te îndreptarea oamenilor. Bucură-te cea prin care din cădere ne-am sculat. Bucură-te întărirea cea tare a credinței. Bucură-te tămâia cea plăcută a rugăciunii. Bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu fecioară. Bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu fecioară. Bucuria tuturor celor necăjiți. Cântarea cea cu totul de umilință aduce ție, noi robii tăi, născătoare de Dumnezeu, apărătoarea cea totputernică a neamului creștinesc, potolește bolile robilor tăi, care suspină și îmblânzește mânia lui Dumnezeu, care vine cu dreptate asupra noastră, izbăvește-ne din toate necazurile pe noi, robii tăi, ca să strigăm pentru tine lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Păclie primitoare de lumină din cărbunele darului dumnezeiesc, aprinsă, s-a arătat nouă prea cinstită icoana ta, stăpână spre sfințire și mângâiere, ia noi cu dragoste cinstindu-o, cu credință în genunchi înaintea ei strigăm. Bucură-te ceea ce prin puternica ta apărare de toate nevoile ne scos pe noi. Bucură-te ceea ce din foame te sufletească și trupească ne izbăvești. Bucură-te ceea ce cu rugăciunile tale stins focul patimilor. Bucură-te ceea ce ne scos pe noi din moarte veșnică. Bucură-te tare luptătoare în războaie. Bucură-te ceea ce ne acoperi pe noi de năvălirea altor neamuri. Bucură-te ceea ce ne izbăvești pe noi din războiul cel dintre noi. Bucură-te ceea ce păzești pe cei ce călătoresc pe pământ și pe ape. Bucură-te ceea ce izbăvești pe cei robiți. Bucură-te gramnică izbăvire de îngrozirea lui Dumnezeu, care vine cu dreptate asupra noastră. Bucură-te ceea ce ești plină de har, născătoare de Dumnezeu fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Bucură-te ceea ce ești plină de har, născătoare de Dumnezeu fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Zălog din darurile tale,
voin să dai neamului creștinesc icoana ta cea făcătoare de minuni. Ai dăruit-o Maica lui Dumnezeu. Celor ce cu credință vin și zvoare de minuni se revarsă. Neputințele se vindecă, necazurile se potolesc. Pentru aceasta cu bucurie strigăm și noi cu tine, lui Dumnezeu, aliluia, aliluia. Cântând milele tale și minunile tale, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, toți te lăudăm, ca pe o tare stătătoare a noastră, cu umilință venim la tine, ceea ce te rogi pentru noi. Și cerem să-ți înalți mâinile la Fiul tău și Dumnezeul nostru, rugând ca pururea în viața aceasta, și după moartea noastră, milostivirea sa să nu o depărteze de la noi. Cei care strigăm ție, bucură-te, nădejdea noastră în viața aceasta și după moartea noastră, bucură-te, ceea ce rânduie sfârșit dulce și cu pace în viața aceasta, celor ce nădăjduiesc în tine, bucură-te, apărătoarea și nădejdea noastră în ziua judecății, bucură-te, îmblânzirea dreptului judecător, bucură-te, ceea ce ne izbăvești din ghiena veșnică, bucură-te, nădejdea de mântuirea tuturor, bucură-te, cheia împărăției lui Hristos, bucură-te, ușa raiului, bucură-te, pot care duci la cer, bucură-te, adăpostire și bună apărare a tuturor celor păcătoși care se pocăiesc de păcate, bucură-te, bucuria îngerilor, bucură-te, mărirea și mângâierea tuturor dreptilor, bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți, bucură-te, ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. O tută lăudată de Dumnezeu, născătoare, ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru, auzi glasul robilor tăi, primește această puțină smerită rugăciunea noastră și ne izbăvește din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre, cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea, dăruiește-ne sănătate, cu rugăciunile tale ne izbăvește de munca cea veșnică, ca să strigăm pentru tine, lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. O tuto lăudată, născătoare de Dumnezeu, ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru,
auzi glasul smeriților robilor tăi, primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre, cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea. Dăruiește-ne sănătate, cu rugăciunile tale ne izbăvește de munca cea veșnică, pe noi care cântăm lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. O, tot-o lăudată de Dumnezeu născătoare, ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru. Auzi glasul smeriților robilor tăi, această puțină rugăciune primește-o și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre, cele trupești și sufletești, alungă toată răutatea și întristarea, dăruiește-ne sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește de munca cea veșnică, pe noi cei care cântăm pentru tine lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. O prea sfântă stăpână de Dumnezeu născătoare, Fecioară Marie, ceea ce ești mai presus decât heruvimii și mai cinstită decât serafimii, Fecioară de Dumnezeu aleasă, bucuria tuturor celor necăjiți, dă-ne mângâiere nouă celor ce suntem într-une cazuri, ca afară de tine altă scăpare și alt ajutor nu avem. Tu ești singura mijlocitoare a bucuriei noastre și ca Maica lui Dumnezeu și Maica milostivirii, stând înaintea prestolului preasfintei treimi, poți să ne ajuți nouă, că nimeni din cei ce se roagă ție cu credință nu este ruștinat. Auzi-ne și acum, în ziua necazului nostru, pe cei ce cădem înaintea icoanei tale și cu lacrimi ne rugăm ție. Alungă de la noi toate necazurile, nevoile ce vin asupra noastră, într-o această vremelnică viață și prin atot puternica ta mijlocire, nu ne lipsi pe noi de veșnica și nesfârșita bucurie, într-o împărăția Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Împărăteasa noastră cea prea bună, nădejdea noastră, născătoare de Dumnezeu, prietena sărmanilor, folositoarea tuturor neputincioșilor, ocrotitoarea celor necăjiți, vezi nevoia, vezi necazul meu, ajută-mă că sunt neputincios, hrănește-mă ca pe un străin. Știi nevoia mea, ușurează-mă pe cum voiești, că n-am alt ajutor afară de tine, nici altă folositoare gramnică, nici o altă mânghiere mai bună decât tine, o Maica lui Dumnezeu, ca să mă păzești, să mă acoperi în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin.